Azi o să facem un slime. Avem nevoie de hârtie igienică sau orice, ferii și cam atât. Trebuie să puneți ferii cât slime vreți să faceți. Eu fac puțin. Bine, o să fac destul de mult. Ok. Ok, apoi trebuie să rupem în bucăți de mici. Și apoi ori la congelator. La frigider. Cam atât de mici. Și le faceți, le strângeți un pic. Le puneți. Eu după aceea, când o să dau pe pauză, o să pun și niște coloranți verzi. Și o să iese mult slime. Sper, ca să mă pot juca cu el. Apoi amestecăm bine. Cu orice colindură. Colindură cel mai bine. Așa, amestecat bine. Uitați cam așa ar trebui să arate. Dar mai trebuie să amestecăm, să se prindă. Cam atâta. O să dau pe pauză și apoi revenim când e gata. Ciao. Mă rog, ciao momentan. Bun, prieteni, acum o să scot din frigider. Vai, ce-a ieșit! Bine, am pus și puțin scripici. Ia uitați-vă! Vai de mine! Iată! Uite-l! Vai, bă! Nu-mi vine să cred eu! Dar așa, vedeți ce se întinde? Sperăm! E top! E super top! Da! No. Păi de mine! Se vinde superb! Aproape ca unul de la Destra Shop, nu? Și doar cu 2 ingrediente a ieșit chestia asta. Nu face nici firmituri. E foarte fain. Ciao!